Bună ziua, doamnelor și domnilor! Astăzi vă prezentăm un nou șantier lângă Turn Eiffel și Champs-Élysées. Deci, începem cu începutul de la etajul la care sunt eu. Bineînțeles, astăzi e ziua armatei. Nu, astăzi este ziua... ziua armatei, cred că, așa. Bun, vă prezentăm pe domnul Nelu, care muncește din zori până seara. Îi place la firiz. Asta e abatere recunoscătoare. Bineînțeles, deci noi nu ne jucăm când e vorba de muncă, suntem cei mai aspri. În continuare vă prezint un colorat, mă duc până la el, ca de obicei, că eu... Așa, bon. Le peintre il fait son boulot bien. Ah oui. Ça, je le mets sur le YouTube là, après je te donne l'adresse. Ok, ça marche? Comme ça. Le peintre il fait un bon boulot ici. Il prépare tout son fissure. Exact. Ah bah oui. C'est bon. On continue, on va monter là-haut. Deci șantierul este foarte mare. Unde mergi pe aia? Ce filmezi, mă? Ia, filmezi pe ăștia, Iisus. Nu. Oui, c'est pour moi. Exprès. Oui. Domnul George. Deci hai să vă prezint trupa de șmecheri de la Ulmeni. Așa, cu domnul George, șeful de șantier. Cu Ionică, livrorul. Viitorul asociat de la BMW. Și cu meseriașul firmei. La cine vrei să faci prezentarea? Nu, vreau să bag pe YouTube. Da? Să bag pe YouTube. Păcat că nu l-avem aici pe domnul electrician Cristian. Da, dar pe tine te-ai văzut ceva? Da, m-am văzut. Să văd. Serios, ia. Așa te-ai văzut? Da. Ziceam că știu cum încep. Și... Cum putem? Dacă îți vă zic eu mâine. Nu mâine, luni. Luni adresa care mă bag. Știi cum scriu eu acolo, Corleone la... Pentru periculosul de la Capri? Șumerge de la Paris. Da. Arată-i fierul ăla de la... Ăla nu vreau să-l duc la fierul vechi. Cum se vede Champs-Élysées aici? Cum se vede? Da, arată aici Armani sau ce acolo? Nu, aici e Sony jos. Acolo Armani. Acolo e Armani, da. Aici te-a scolduc și aici stau. Bă, dar pe ce site bar să mă uit și eu? Pe YouTube, mă. Hai să ne vadă tot aici așa frumos, lângă herul ăsta. Asta e că mi-a luat cravata. Valaș pe pulă de Paris. De ciumeșii de la Paris. Da. Very sharp. Ale ungur bulan. Arată un hatch de ăsta pe aici, că aici a trecut-o decapotabilă pe tine. Serios? Da. Pe noi ne caută ăștia. Bun, domnilor și domnilor, asta a fost prezentarea. Porților și scrabilor. Băieții abia așteaptă să meargă să muncească. Da.